văd când mă duc înapoi, cred că n-am. A, mi-a venit pe autostradă. Ma da. Când ai intrat acum pe a doua bucată, ai mers la 15 km și apoi ai intrat imediat din satul la dreapta, știi? Bun, și așa. Asta e temporar până le unește. După ce le unește, atunci am intrat pe autostradă. Da, asta fi și de calul, o vedem. Are un robot nou. Uite că așa arată la doua pe aici și mai fac ce. Mă, cât de cât o mai ăsta, până la Orăștie ajung într-o oră jumate, până aici într-o oră jumate, deci cât de cât. Da, chiar am văzut, să știu. Și ne chiliam înainte și ai mai varsă pe mașină, deci pentru că contează să ne facă asta. Ah, ok. Da, că mergi lejer și... Dați aia de acolo. Asta?